Domn Becali, la avem și pe Șumi. Ia dă-mi, mă, pe fratele meu mai mic, mă. Șumi! Da, bună Vroia ziua. domnul Becali să spună ceva, vă rog, puteți să dialogați direct. Băi, Șumi, ce faci, bă, tată, mă? Ești bine? Lui săracul e frică acum, că după aia se ia suportele de el. Ai, prietenii cu Becali și dacă îl bat, vai, ce o să-i facă? Mai bine, Șumi, nu intra în jocul lui Horia. Tu mai bine stai deoparte. Da, nu intra, că pe mine nu n-are intru ce să niciun mă tragă joc. la răspundere. Păi și pe mine cine să mă tragă la răspundere? Păi, suporterii. Păi ce De să ce zică să mă trag? suporterii? De ce să mă tragă O la să zică ce ai prietenie cu Becali, cu tare. Nu le convine lor. Gigi, încă o dată îți spun. Eu am mai spus-o și o repet încă o dată. Și tu mă cunoști foarte bine pe mine. Mă cunoști foarte bine. Eu sunt omul care probabil în viață am pierdut datorită și gurii mele și că spun lucrurilor pe nume. Eu niciodată nu voi face jocurile nimănui și nu le voi face nici pentru Dar FCSB, știu, mă, nici vezi de pentru treaba CFR. ta, hai, mă, că ce jocuri sunt. Jocurile sunt ale tale, ești arbitru, trebuie să câștigi, ăsta e jocul. Cine face jocul lui altul? Nu sunt arbitru, sunt antrenor. Ești antrenor. Da. Sunt antrenor. Gura păcătosului adevăr că este. Sunt antrenor și o să vezi că același lucru voi face și în momentul în care voi juca cu FCSB. Și îmi doresc atât de mult să te bat cât nu-ți imaginezi.